Acum au plecat. Nu ai cum. Să ridicăm un pic dronița, dacă vi-a fost dor să spunem dronița, să luăm niște cadre, că se vede super fain muntele în lac. E o atmosferă atât de plăcută acum și zic, mă, pentru 5-10 minute cât îmi ia, hai să ridică. Acolo e un camping foarte Da, fain. chiar e foarte fain și campingul ridic prima oară încolo spre camping și pe mă întorc și vă arăt tot așa, nu știu dacă e chiar fiord, că nu e foarte, e un lac. Ce bine merge Transalpul dacă nu am cutiile alea laterale și toată încărcătura. E scump, dar suntem aici. Cine știe ce să mai fie? Bună dimineața, dragilor, de aici din Birkelø Camping, Norvegia, ziua 12-a. Nici n-am apucat să facem introducerea la cort. Ne-am grăbit să plecăm direct în traseu, pentru că ieri ne-am campat aici cu cortul, o să stăm 3 nopți. Astăzi este duminică, cred că 13 iulie, oare? Pe coi deschis, oare? E close, că nici nu arată alea pe tapet. Bun, benzinăria e închisă, deci nu avem mic dejun. Și vrem să facem azi un traseu de 270-280 de kilometri la Geiranger Fjord. După masă arată ploi. Și vrem să ne asigurăm cumva că ajungem înapoi la timp. Până în ora 3-4 vrem să fim înapoi la camping. Așa că ne-am mișcat un pic mai repede acum dimineață. Am mai avut și de postat ceva pe internet, n-am mai apucat ieri. Oricum am culcat ieri foarte târziu, în jur de ora 1 al ora aici. Încă era lumină, editam, s-a lăsat răcoarea. Oricum, ultimele zile, acum de 3 zile încoace, vreme impecabilă am prins, impecabilă, chiar prea cald. Ieri când am venit încoace am prins și 28 de grade. Acum dimineața avem 17 grade, e ora 8. Eu sunt treaz de la ora 6 și v-am zis că am făcut tot felul de postări pe Facebook, pe Instagram, pe YouTube, pe TikTok. Ne găsiți cu numele Lucifer Videographer. Iar astăzi, da, profităm cum ar veni de ultima zi de soare. Apoi vin vreo 2-3 zile de ploi. Sperăm totul să își revină, pentru că noi poimâine o să plecăm spre nord. Iar spre nord, deja în zona aia de Alesund, arată vreme mai bună decât în sud. Noi chiar acum ne-am uitat dimineața pe prognoză și tot ce înseamnă zona aia de Stavanger, Oslo, plouă. De acolo vine ploaia în sus. Deci e cumva inversul a tot ce știam noi, că vremea rea e în nord. Momentan vremea bună e în partea de jumătate a nordului cumva și partea de jumătate a sudului e vremea mai rea. Va fi o zi faină, sperăm. Avem 140 de kilometri, de fapt 130 de kilometri chiar până jos în Geiranger, acolo unde e fiordul, unde începe. E un fel de Lissabon, dacă ați văzut într-un clip anterior, cred că cu 2 clipuri, am avut clipul cu Lissabon și cam același principiu, cobori pe niște serpentine și ajungi la un fiord. Ideea e că noi vrem să urcăm imediat după fiord pe încă o urcare ceva, să vedem o belvedere. Și încercăm să luăm feribotul care ne duce prin tot fiordul. Exact ca la Lissabon, doar că la Lissabon, în ziua în care noi am fost acolo, nu era niciun ferry disponibil, era cum ar veni cursa închisă. Dar astăzi, în cazul în care găsim fiind duminică, atunci o să facem așa o tură roata, venim prin fiord, se face cam o oră și un sfert cu feribotul. Din ce am văzut e destul de scump, nu știu, cred că e ceva rută privată, că ne apare vreo 350 de coroane de lor, adică vreo 30 de euro de bucată, deci 30 de euro de motor și 30 de euro de persoană, deci ar veni vreo 90 de euro tura. Să vedem dacă e așa scump, dacă ne hotărâm să-l facem sau venim înapoi pe unde ne ducem acum. Că e un pic cam scump pentru noi. Da, vedem.
odată suntem aici. Am ajuns sus pe ceva platou. Aici e stațiune de schi. Uite, asta înseamnă camping. Da, facem noi în viața asta acum în următorii 2 ani, să zic maxim. Uite, ori o mașinuță din asta. Uite, așa ceva. Și făcută numai cu un pat, un panou solar, o baterie. Și venit înapoi aici și făcut toată bucata asta, toată Norvegia, Finlanda și văzută altfel. Atunci făcut trasee pe jos. Numai cu motocicleta trebuie să profiți să vezi tot ce poți vedea din punct de vedere așa terestru și nu știu, tot ce drumuri înguste, nebunii. Și cu mașina e fain efectiv să vii, să stai în nebunii de locuri din astea, cu zilele, să te plimbi pe jos, să savurezi. Toate la timpul lor, le luăm treptat. Bun, am trecut acel munte din moment ce e stațiune de schi. Nu e chiar un deal. Și începem coborârea spre Olden, unde am vrut de fapt ieri să mergem, la Olden, în Grita Camping. Inițial așa a fost planul. Dar după aia am studiat puțin harta și am văzut că zona asta e mult mai așa retrasă, e o vale, temperaturile sunt mai mici, în cazul în care e vreme rea, ești cumva mai izolat. Aici ne-a plăcut că avem chiar lipit de camping la 400 de metri un supermarket, ne-am luat de mâncare, ieri de acolo avem o benzinărie faină. Am zis că dacă stăm 3 nopți aici să avem și niște facilități. Deci nu-mi vine să cred că suntem în Norvegia, marele vis al nostru, și avem vremea asta superbă și vai, chiar suntem foarte, foarte bucuroși și mulțumiți de tot ce ni se oferă. Și bineînțeles, mulțumim și celor care ne susțin financiar, care ne-au donat 1 euro, 5, 10, o cafea. Ne prinde foarte bine, mulțumim frumos. Deja avem vedere deasupra lacului. Am coborât deja 2-3 curbe. Oricum pe aici venim înapoi și după masă. Avem ultima bucată de, nu știu cât, 50 de km, 60 de km, cred că e aceeași rută. Deci urcarea asta sigur o vom face astăzi înapoi. Uitați ce frumos. Uitați cât de frumos. Acolo undeva e Oldenul, nu știu exact pe unde. Undeva mai în depărtare, că trebuie mers un pic pe lângă apă. Eu sunt câteva serpentine din astea. E chiar fain. Scurbe numai bune de luat așa. Cu a treia. Uitați ce frumos se vede. Am ajuns jos. Și din ce am văzut mai înainte aici pe un indicator e Utvik cu K. U-T-V-I-K. Pare o localitate foarte drăguță, cochetă. Ce liniște acum dimineața, duminică, ora 8:30, nu-i nimeni. Ne place, place, place. Asta este Olden. Chiar aici la bucla asta unde se întoarce drumul după lac. Ia câte camperi aici. De aici începe lacul încolo. Și aici e intersecția aia principală. Aici ne-am fi dus încolo, spre campingul nostru. Dacă am fi mers. Uite că dimineața toate sunt închise, supermarketuri, tot. Am oprit într-o benzinărie să luăm micul dejun, de alimentat nu trebuie că l-am umplut ieri. Și am luat ceva ciocolată caldă, cappuccino, 2 pituțe și am văzut chiar aici lipit de Peko este self-wash, din asta să-l spăl. Și vreau un pic să mă duc să-i dau o spălare, chiar dacă zilele viitoare o să prindem iar noroaie.
Că s-a format mizerie aici pe jantă, da, în general e murdar. Pe aici vreau să-i dau un pic o tură. Totul de la drum, de la ceva, totul sărit așa, chestii negre, urâte. Vreau să-i dau o spălare. Pe aia vin să mânc și ne continuăm drumul. Uite ce fain arată. Buy me a coffee, cumpărați-mă o cafea, mulțumesc frumos. Uitați aici, micul dejun, ăsta cred că 9-10 euro am dat aici. 48 de lei. 10 euro, ciocolată caldă și pituțe. Duc să spăl motorul și revin. Terminat de mâncat, de spălat motorul. Ne continuăm drumul. Deja e ora 9:30. Ne dă că ajungem pe la Geiranger, acolo jos în fiord, undeva la ora 11 și ceva, 11 și un pic, 11 și 10. Poate ne mai oprim sau ceva, vedem. Ce frumos. Uite-te, ai zis că e Elveția acum. Peisajul ăsta, secvența asta. Wow. Oricum se seamănă foarte mult peisajul din Norvegia cu cele din Austria, Elveția. Dragilor, ne-am oprit aici la un lac să ridicăm un pic dronița, dacă v-a fost dor să spunem dronița, să luăm niște cadre, că se vede super fain muntele în lac. E o atmosferă atât de plăcută acum și zic, pentru 5-10 minute cât îmi ia, hai să ridică. Acolo e un camping foarte fain. Da, chiar e foarte fain și campingul ridic prima oară încolo spre camping și pe mă întorc și vă arăt tot așa, nu știu dacă e chiar fiord, că nu e foarte, e un lac, e foarte frumos. Foarte fain. Na bun, hai să vedem cadrele din droniță. Ce perfect lină poate să fie apa. Oglindă. Asta e expresia cea mai bună. Oglindă. Nimic, niciun val, nicio impuritate, nimic. Impecabil de frumos. Începem să urcăm. Mi apar pe hartă niște serpentine. Oh, mama. Problema e că e și aglomerat. Aici aglomerat îi. Vedem, poate oprim undeva, mai luăm niște cadre. Că așa cu a doua nu-i treabă să mergem după ei. Că e mult. E mult de urcat. Ce bine merge Transalpul dacă nu am cutiile alea laterale și toată încărcătura. Da, trecem de ăla cu camper, nu-i problemă. Aici avem o bucată dreaptă acum. Aici vin acum niște curbe mai strânse și aici trebuia să trec cumva de el. O să văd imediat, că nu pot să mă duc în spatele lui. Uitați aici ce serpentine vin. Ai, și vin mașini fix acum. Bun. Am trecut și acum nu ne mai oprim.
că atunci n-am făcut nimica. Ne continuăm drumul, că uitați aici ce ne așteaptă. Cascadă, uai, superb. Bun, uite, aici aveam două benzi, dacă mai așteptam un pic, aici s-ar fi lățit, da? Nu am știut că așa o să fie. Frumos. Frumos, frumos. Să vedem cum o fi cu ferry. Dacă nu prindem ferry, tot pe aici venim înapoi. Se repete istoria cu Lissabon. Acum mă gândeam la cei de acasă, din Arad, din România, că ei au 46 de grade și noi acum în tunel aici avem 12 grade. Deci cred că dacă de la 46 de grade te bag acum aici la 12, îți vine rău, te congelezi. Hai că numai bine vedem ce în partea aia altă de tunel când ieșim acum. Oh. S-a schimbat peisajul. Frumos. Mai trecem un tunel de 4 km în care avem 11 grade. Deci aici e zona tunelurilor. Deci ieri am trecut, nu știu, cred că vreo 60-70 de kilometri numai prin tunel. E plin de ele și toate au de la 2, 3, 4 km în sus, 6 km, 8 km, 11 km. Ăla lungul, Laerdal sau cum se numește, ăla are 25 de kilometri. Deci ăla l-am trecut pe sus, peste munte, că așa s-a nimerit. Am vrut să facem traseul pe sus și nu ne-am mai întors. Deci gândiți-vă că cei care sunteți din Arad, să mergeți de la Arad la Lipova pe sub pământ. E fenomen. E canalul Mânecii, are 30 și ceva de kilometri parcă. Deci nebunie. Băi, oameni buni, noi o luăm razna. Intrăm într-un tunel de 5 kilometri. Deci protestez, nu mai vreau. Nu mai vreau tuneluri. Hai de capul meu. Bă, și 11 grade sunt ele, deci e un frig. Bine, hai că închid. Pa, ne vedem când ieșim. Deci, momentan, avem cele mai scăzute grade, cea mai scăzută temperatură din tura asta. Avem 9 grade acum aici în tunel. În ăla de 5 km. Uitați acum, uite. Se pare că deasupra noastră, deasupra muntelui, e ceva lac, se vede acolo pe hartă. Probabil ca la noi un fel de băle lac să fie deasupra sau așa. Aici, stânga, spre Geiranger. Suntem sus pe un platou. V-am zis că avem lacuri deasupra noastră. Din astea îs. Bun, aici facem stânga. Uite încolo și Trollstigen, dar la ăla nu ajungem acum. Uitați încolo. No, ziceți voi că nu-i calea Bâlea la capă Transfăgărășanu. Uite, Bâlea la acolo e tunelul, avem un munte. Peste tot e la fel. Geiranger, Trollstigen. Ce bine, înapoi la 16 grade. Aici, în mod normal, zice că e răcoare 16 grade, dar acum noi ne bucurăm de gradele astea. Hai să vedem ce-i după colț. Superb, superb. Foarte frumos. Oprem și noi aici.
Hai să vedem unde se bagă asta. Vrem și noi să ridicăm drona, că aici în dreapta noastră avem un lac. Și în stânga noastră avem valea. Wow, deci oameni buni, vă rog frumos să vă uitați. Acum asta nu știu dacă e de bine sau de rău, că îs norii ăia joși în vale, în sensul că noi acolo mergem. Și dacă coborâm în fiord și nu vedem nimic, tot e ignorat. Mama mia. Și aici e tot drumul coborârea, uitați acolo. Și încolo snoria nebunie de fain. Cum spuneam și ieri și în episoadele trecute, deci Norvegia în continuu surprinzătoare. Deci tot timpul vine cu ceva și bam, bam. Auzi electricul? Nu s-a auzit că a plecat din loc. Că vine dubă de acolo. Wow. Superb. Ce interesant că pătura de nord nu e foarte groasă, mai eu vă arăt așa, e câțiva metri probabil și deasupra e gol, e norul și sub iară e frumos. Că mai înainte am văzut exact sub el și se vedea drumul în față. Hai să vedem dacă mai apucăm să vedem într-o curbă din asta cumva. Dacă schimbăm direcția drumului. Pic aglomerat. Noi acum coborâm și mergem să ne interesăm de ferry. Și în funcție de ce ne zice acolo, vedem ce facem, dacă mai urcăm sau nu la o altă belvedere. Am vrut să mai urc undeva pe partea aia altă, să vedem un punct de belvedere și să venim înapoi. Se vede ceva. Cam intrăm în... Nu, că aici e capătul, nu intrăm încă. Uite acolo, v-am zis că se vede drumul, uite ce frumos se vede.
Uite, acolo scăței în spate. Are aer condiționat. Uitați-vă în jos acum, wow! Ăia de jos, de acolo, din localitate, zic, mamă, ce vreme urât avem, ignorat. De fapt, e o pătură de nord și deasupra e superb. Uite. Acolo jos e un camping. Suntem la 2 km jumate de Lisă, așa, Lisă Frastul. Great bike! Ha. Primul Transalp care l-am văzut în tura asta. Cum spuneam, avem 2,5 km până jos la ferry. Și să vedem ce și cum. Uite, acolo e un bus care ține rândul. Da, 2,5 km până jos. Uite acolo busul ăla abia întoarce. Ne băgăm un pic pe lângă, Așa. Încercăm să fentăm. Uite că vin feriurile, uite-le acolo în distanță. În îndepărtare. Bun. Așa. A mai rămas busul. Din păcate de bus nu o să putem trece prea curând, că el e foarte lat. Uitați, acolo avem deja ferurile care vin. Ăla cred că e ăla ce pleacă în 20 de minute. Că uitați, unul a plecat, unul vine. Ăla ce ni l-a arătat că pleacă în 3 minute a plecat. Hai să vedem cât e de aglomerat, că nu mai mergem atunci acum la viewpoint-ul ăla sus. Mai bine ne ducem la ferry să avem siguranță că prindem loc. Aici e coborârea spre ferry, ce coadă îi. Hello, we can stay in line for the ferry or? No. You can go in Number 2. Okay. How much is maybe the price? You can tell me please for motorbike and 2 persons. It's 950. 950. Okay. Thank you. Deci ai văzut bine. 950 de coroane, aia vine vreo 85 de euro pentru motor și 2 persoane. Și vrei? Da, absolut, dar nu mă duc înapoi tot drumul. Mergem. Face parte din aventură. Nu e ieftin deloc, dar n-avem ce face. Bine. Pauză. Sorry, I heard you to talk. There are different companies? Yeah. And you don't have a ticket yet? No. So the thing is, this one is leaving in 10 minutes. Yes? Next one is 12:50. 12. So that's 1 hour and 20 minutes more. 12.50. Ah, okay. And how much is? So 360 for a bike. Yes. And 350 for one passenger. You as a driver are free, so basically it's 710. Ah, it's almost the same. Yeah. Here we pay Yeah. 950. Ah, okay. Yeah. Some of the prices are like just 30 NOx. Some of them can differ. Yes. 300 NOx, so it really depends. Okay. So Then we go because the rain will come in yeah, afternoon, it's and yeah. forecast. Yes. And for us it's important to. as a Yeah. bike. Okay. Thank you very much for your time. Thank you. Da, diferența era mică, era de vreo 15 euro, dar trebuie să așteptăm, acum e 11.30 până la 12.50 pentru vreo 15 euro. Acum asta este, plătim vreo 85 în loc de 70 sau ceva de genul. Face parte din program. Nu zic, e frumos să te duci înapoi pe unde am venit, dar hai să o facem și pe asta. Avem de așteptat aproximativ 20 de minute până reușim să ne îmbarcăm, deci mai durează un pic. Nu am apucat să ne luăm nimic, am zis că poate mai ciugulim ceva sau ne luăm un suvenir, ceva. Uite acolo e un troll, hai, mereu ne facem o poză cu trollul ăla. Că nu pleacă lumea, hai să fugim să ne facem un selfie cu el. Hai că până nu mișcă rândul, bine să ne facem rapid o poză cu el. Hai repede că stă lumea la rând. Uite ce fain e ăla.
Hai să ne facem repede. Trebuie să fim pe fază să nu plece rânduri de mașini. Uite-l. Uite-ți pe ăla ce faine. Hello. Thank you. 81 de euro. Acum am calculat, ar veni 950 de coroane norvegiene. Here or there? Bun, e parcat și mergem sus, că avem totul plătit. Deci toată tura asta din Geiranger în Hellesylt durează aproximativ o oră și un sfert și de fapt de aia e atât de scump, e 81 de euro, că e și cumva un tur privat, pentru că ai de văzut cascade, e așa cumva cu puncte de interes, nu te duce doar din punctul A în punctul B. Da, e super, că ne apare pe traseu tot felul de cascade, puncte de interes. Da. Uite, se numește Geiranger Hellesylt, așa se și numește traseul, cum ar veni. Da, și uite câte cascade avem pe traseu. Uite, Fraieren, Skagefla. Fi interesant. Da, atâta deja am parcurs. Și mai avem. Fii fain, trebuie să profităm de moment. Cumpărăm eu cafea. Vă las în pace. Dar bine, haideți. Hai să profităm, să lăsăm telefonul, stăm cu ochii pe pereți. După ce coborâm de pe ăsta, mai avem câteva minute, cred că facem totuși ruta care ne duce la un alt ferry, mai care micuț. face doar 11 minute. Și costă 58 de... Da, 60 de coroane, Da, vine vreo 4 euro jumate. Cred că mergem și facem decât să facem iară drumul ăla înapoi prin Olden. Da. A fost frumos, dar hai să încercăm să facem ceva nou. Exact. Că pleacă, am văzut din 20 în 20 de minute sau ceva de genul, este cursă. Uai, ce fain e. Vezi, super. astăzi cheltuim mulți bani, e un plin care e aproape 30 de euro
80 de euro ferry, plus ce am mai mâncat, deci clar ajungem la vreo 130-140 de euro pe ziua de azi. Dar mâine stăm, mâine plătim doar campingul, 30 de euro pe zi, poate ne luăm de 10 euro de mâncare, deci... Na. Păi scump, dar suntem aici, cine știe ce să mai fie? Media ne iasă în jur de 100 de euro pe zi. Și pe minim, deci nu prea ai cum, pui un plin pe zi, o cazare, un camping și mâncare strictul necesar. Dacă Dar e vreți fain. să ne susțineți, noi vă mulțumim cu o Mulțumim cafea, frumos, cu mulțumim. orice, și cu un like, cu un comment. Cu o distribuire, cu orice, Exact. ne ajută. Mulțumim. Ne ajută și psihic, că astăzi Da. e numai ziua 12-a și până la Exact. 2 luni mai avem. Ieșim de pe ferry. Suntem așteptați ca pe Titanic. Suntem ultimii închizătorii de drumuri de pe ferry. Uite, și ne așteaptă o cascadă acolo în față, uai câtă îi. Na, faină experiență. Ne-am oprit să mâncăm ceva la supermarket. Inițial ne-am gândit la un burger cu cartofi. Ar fi ieșit aproape 15 euro. Așa cam tot la banii ăia. Nu renunțăm la cu salam, cu roșie, în ardeuți. Și știm ce mâncăm. Astea ne mai ajung și pe mâine. Da, astea mai mâncăm un pic și mâine din ele, da? E perfect. Să avem poftă și să mergem că să ne prinde ploaia. parize. Am mâncat bine, altfel stăm de vorbă acum și ne-am pornit spre Lotte. Este localitatea sau portul de unde o să luăm acel ferry, care face 11 minute până dincolo, îmi scap acum numele. Mergem pe drumul 60 și mai avem până acolo 60 de kilometri. E un drum din ăsta drăguț, de munte, împădurit, nu-i tare aglomerat, numai acum ce am întâlnit aceste două mașini în față. Am venit deja vreo 10 km fără să întâlnesc pe nimeni pe drum. E ora 1:50, vremea încă e superbă, avem 18-19 grade, așa că hai să continuăm. Am dat în drumul principal și am făcut stânga. Mai avem 43 de kilometri până la ferry. Doar că în momentul în care o să plecăm, nu mâine, ci poi mâine, cred că tot ruta asta o să facem. O să venim din camping, din Birkjelo, așa ceva, cred că Birkjelo. Venim pe ruta asta, o să trecem din nou cu acel ferry. O să venim până în punctul ăsta, în intersecția care suntem acum. Și continuăm în sus spre Alesund, unde iar acolo o să fie un ferry de luat. O să vedem, ceva de genul planul pe poi mâine. Ăsta e drumul ăla principal, E39. Am ajuns în localitatea Lotte și am văzut cum s-au debarcat camioanele, mașinile, camperele, toate acum au trecut pe lângă noi. Mai avem 500 de metri până acolo și sper că prindem la fix îmbarcarea. Sper să prindem la fix, cu puțin noroc. Hai! Hai, hai, hai! Acum au plecat. Nu ai cum. Acum au plecat. Dă-te, mă, ta. Vai, deci dai să ce repede s-a îmbarcat ăla. Na, ghinion. Asta se numește ghinion. Ăla acum vine de dincolo, plecat ăla. Na, hai să bem o gură de suc. Hai să bem o gură de suc și... Hai, între timp mi s-a umplut cardul, nu știu exact până unde am reușit să filmez, că din păcate atât de obosit am fost ieri, că n-am mai reușit să-mi fac backup-ul pe ziua de ieri. Și am plecat cu același card pe tot echipamentul foto-video și uite că acum deja spre final de zi mi s-a umplut cardul de pe Action 4, de pe camera, de pe cioc. Și am la mine un card de rezervă tot timpul, unul de 32 de giga.
Și l-am băgat pe ăla și îl folosim acum ca să facem trecerea cu ferry și să mai luăm câteva cadre până înapoi la camping. Dar ce-i bine că durează foarte puțin trecerea cu ferry, 11 minute doar. Aceea e perfect că imediat ajunge. Motorist. Acolo sus urcăm și noi în stânga. Ne bagă pe motoriști. Sunt ultimele mașini care coboară. Mă merge tirul și după aia urmăm noi, clar. Unde ne recomandă să urcăm? Alo? Nu, dă-te tu jos. Cam aici o să stea. Aici stă și toată lumea urcă. No, hai să vedem, hai să închidem tot. Am ajuns de partea cealaltă. Chiar acum oprește și stau cu piciorul aici să nu mă îmburd. Chiar când lovește în capăt acum. Că face acel mic balans. Hai că ne-am obișnuit și cu varianta asta. Da, mulțumim! Bun, mai avem încă 29 de kilometri până la camping. Abia aștept să ajung, să mă spăl, să pun să copiez tot de pe 2 zile și după aia să ne refugiem, că la noapte vine ploaia. Am revenit în Birkelau. Aici e supermarketul de unde ne-am făcut ieri cumpărăturile, de la Coop. Iar aici avem benzinăria Best, unde ne oprim să și facem plinul. Ca marți dimineață să nu mai avem nici măcar un stres. Astăzi am făcut 240 de kilometri. Înapoi la cort, numai noi am rămas. Deci în jurul nostru aici erau motocicliști, nemți, erau niște copii în partea aia acolo. Nu mai e nimeni, e perfect. Nori încep să se adune, o să mergem să facem o baie. Aș vrea să încheiem ziua acum, pentru că o să mă pun după aia să lucru, să-mi copiez toate alea, deci mare lucru nu mai avem ce să mai facem astăzi din punct de vedere al filmatului. Astăzi a fost o zi de până în 240-250 de kilometri totalul. O ieșit destul de scump per total ziua, pentru că am plătit ferry-ul la 82 de lei, doamne, 82 de euro. Am mai mâncat, am mai luat un alta, deci s-a adunat. Acum am făcut plinul iară ca să știm că e ok. Mâine e luni, mâine o să plouă de acum seara, marți dimineața plecăm, o să mergem spre nord, undeva spre Alesund, dar ne auzim marți dimineață. Până atunci, mulțumim frumos că ne-ați urmărit, vă las și pe Iasmina să vă zică 3 cuvinte. Da, știu că vă nebunesc, dar nu uitați să-mi cumpărați o cafea sau dacă nu mi-au bere, da. Pe Buy Me a Coffee. Nu-i fără alcool, să știți că nu beau cu alcool. Suc. Găsiți toate detaliile astea mulțumim. în descriere, jos și stați aproape, pentru că nebunia continuă. Da, am vrut să vă arăt numai căsuța noastră. Apropo, am rezolvat ieri salteaua, am lipit-o cu lipici și a ținut. Toată noaptea a fost ok. Ne auzim. Ciao.